Urșu! Ia! Hai, zi, batai seara asta, bagă! Bă, bag pe YouTube să moară viața mea. Hai, Costea, rupe-te! Știi că hai! Vai lá na festa, banheiro! Lasă-te un moment! Supărat! Băi! Dacă ești supărat pe mine, ia nene! Merg la frate meu, dacă la văd nu mă mai întreb! Nu mă pot supăra! Adică acum! Eu! Vină pentru mine! Oooo, viața mea! Eu! Bătrâna! Am mergit cu Vale acasă! Vale, frate! Băi, Vale, ce faci? Ce faci? Băi, m-a făcut chisoi, mă de lângă tine! Mă duc! Cu tot în vârstă, fă mă de lupat! M-a văzut și șoi! Băi, Alezu! Bă, mă de bate! Mă bate cu ce soi! Mâine să mergem bătaie de aluși ce soi! Você lá se escaldou? Tira pe ea, ce faci bine? Fără violență? La nivelul fino! America! America! Tu spune America? Da. Ce pula mea ăsta? Da, mă! Băi, mica ăsta e din Italia, Brazilia, prin capă, nu? Brazilia, scoate pula mea Brazilia afară, că nu i-aș pula în gură, dar în Braziu, nu vreau după aia să fiți la rus. În Braziu. Bine de bine ăla. Dar eu oricum vreau mă putea. Brazilia. Au!